Vă salut și bine v-am găsit la acest video. Ce ne propunem pentru astăzi? Dorim să instalăm Windows 11. Dar pentru început trebuie să fim foarte atenți, deoarece nu vrem să pierdem datele noastre prețioase. Avem poate salvări în documente, avem salvări pe desktop, avem unele fișiere importante, documente importante. Atunci, pentru început, înainte să facem orice lucru, este bine să ne salvăm datele noastre, poate în cloud, poate pe un stick de capacitate mare, poate pe un hard disk extern, acum fiecare ce avem, dar să ne salvăm datele noastre. Apoi să verificăm spațiul de stocare, să avem cel puțin 64 de giga și după aceea să vedem ce calculator avem. Deoarece o să vedeți că cei de la Microsoft ne-a dat acel pachetel în care ne spune dacă suntem sau nu compatibili cu acel sistem Windows 11. Haideți să vedem. Dăm click dreapta aici pe acest calculator și să vedem ce fel de calculator avem, ce specificații. Deci eu am un Intel i5 seria 7200, acesta este procesorul, 16 GB RAM și am un Windows 10 Pro. Și vreau să actualizez la Windows 11 Pro. Vom face acest lucru, să vedem. Aici, când intrăm la setări și actualizăm sistemul de operare, ei ne spune, poate chiar ne spune, este compatibil, nu este compatibil, ne dă acest pachetel. Și vedem în partea stângă ce interesează pe ei. Am 16 GB, am un SSD de 256 și laptopul are un an, da, de când este el pe piață. Bun, am observat aceste lucruri. Acum vom da o verificare să vedem este sau nu compatibil cu ce specificații cer ei. Au pus anumite specificații, da? Să vedem. Da, se pare că totul este compatibil în afară de procesorul i5 7200. Da, acum ne gândim, no, are un an vechime laptopul, salut, rămâne cu Windows 10. Nu este așa. Să știți că nu este așa. Putem merge mai departe, da? Și vom da aici X, vom pune aceste pagini, da? Și vom intra pe browserul nostru, pe Chrome, de exemplu, și vom scrie descarcă Windows 11. Cum avem aici, da? Descarcă Win 11. Și primul, chiar în listă, este exact acesta, care ne interesează pe noi. Să descărcăm Windows 11. Aici sunt câteva opțiuni. Nu dorim să facem un stick bootabil, nu dorim să facem acest lucru. Dorim să mergem să descărcăm imaginea ISO. Această imagine ISO cu Windows 11. Vom selecta aici Windows 11. Vom apăsa butonul de descărcare și aici ne spune să alegem limba produsului. Vom alege limba engleză. Da? Și vom confirma acest lucru. Și din acest moment spune Windows 11 engleză, puteți să descărcați pe 64 de biți. Atenție, când vă uitați acolo la proprietăți, aveți 64 de biți. Ok, apăsăm acest buton. Eu am descărcat înainte imaginea ISO ca să nu vă rețin. O descărcați în download sau poate pe desktop unde aveți setat în browser și avem aici imaginea. Bun, ce facem mai departe? Chiar pe canal găsiți un material video cum puteți instala WinRAR-ul. WinRAR este un arhivator și se ocupă să arhiveze fișiere, documente și să le dezactiveze. Apăsăm atunci acest buton să extragem fișierele din acest ISO, da? Din această imagine ISO și așteptăm. După ce ne întreabă unde vrem, putem face un folder, putem pune unde vrem. Eu vreau pe desktop și el începe să extragă fișierele din pachetul ISO. Poate să dureze poate câteva secunde, nu durează foarte mult. Ideea este că ne ajută foarte bine să facem ceea ce dorim, adică să instalăm
Windows 11, cu toate că ne spune acolo că procesorul nu este compatibil cu ce cerințe au ei. Acest sunet indică că pachetul a fost dezactivat și intrăm aici și avem sistemul nostru de operare pus aici cu fișiere, cu tot ce trebuie. Dorim să intrăm acum aici la sursă, da? Și vom căuta un fișier și dacă ne uităm aici avem acest catalog. Sub acest catalog avem fișierul nostru DLL care dorim să-l ștergem, da? Vedem că se termină la urmă cu litere R, E, S.dll, da? Vom apăsa acest buton de la mouse, click dreapta și vom da delete. Sau putem, de exemplu, să apăsăm de la tastatură delete și fișierul a fost șters. Acum, după ce am făcut acest lucru, vom intra în pachetul de Windows, da? Și vom apăsa butonul de setup. Ne spune dacă dorim, apăsăm yes, dorim să avem Windows 11 și să vedem ce se întâmplă. Da, vom apăsa aici, să alegem, nu dorim update-ul sau altceva, vom merge pe butonul next și să vedem ce se întâmplă. Ei, nicio eroare nu mai avem. Procesorul nostru este compatibil cu sistemul Windows 11. Și vom apăsa butonul accept și vedem acum că deja începe, îl pregătește pentru instalarea sistemului. Deci atunci această metodă simplă ne ajută să trecem de TPM 2.0, ne ajută să trecem de problema cu procesorul sau alte lucruri. Ne spune aici foarte frumos, vom trece la o versiune superioară Windows 11 Pro, fișierele noastre sunt păstrate. Acum să sperăm, eu mi-am făcut anumite salvări, dar nu ne facem griji. Și vom apăsa butonul install și vom aștepta până se va face acest lucru. Acest proces poate să dureze în funcție de fiecare calculator, fiecare sistem, dar o să vă țin la curent, o să pun pe pauză și o să revin la finalul instalării ca să vedeți cum a făcut acest lucru. Am revenit după instalare, putem spune succes, succes, succes. Avem, iată, Windows 11. Mesajul acela că nu se poate, din cauza procesorului, în cazul meu, s-a transformat în se poate. Ați văzut că nu este greu, nu este deloc complicat. Instalarea a durat în jur de 30-32 de minute cu tot cu update, cu pregătire, cu așa mai departe. Apoi spațiul alocat pentru acest sistem a fost în jur de 12 GB, deci 12 GB a luat din spațiul meu de stocare, deci să știți că am 12,5, cum am funcție probabil de ce update-uri face la momentul când voi îl instalați. Apoi, încă un lucru foarte important și vă îndemn să fiți atenți, când faceți trecerea de la Windows 10 la Windows 11, să conectăm, cum este și laptopul meu, în cazul meu, laptopul la o sursă de curent. Să-l alimentăm la curent, să nu lăsăm pe baterie. Nu știm cât curent consumă în timpul instalării update-ului și atunci am putea să pierdem datele noastre. Să fim atenți să conectăm la curent. În plus, ne putem uita dacă funcționează programele acum, nu? După ce am instalat, uitați, din prima funcționează foarte, foarte bine. Am deschis și Chrome-ul și acesta funcționează, aplicațiile merg, folderele sunt aici, n-am pierdut nimic, vedem chiar și descărcarea sistemului aici din acest ISO și ca să fim și mai siguri vom da click dreapta și proprietăți, să vedem, am fost la Windows 10 Pro și acum, iată, Windows 11 Pro. Deci am reușit. Atunci o să vă las în descrierea videoului linkul de unde puteți descărca această imagine ISO. O să vă las acolo un screenshot cu imaginea exact, numele acelui DLL ca să-l ștergeți exact acela, da? Exact acela și cu siguranță veți reuși să aveți și voi Windows 11.
Ce putem să spunem? Vă doresc succes, încercați și cu siguranță veți reuși să instalați acest sistem frumos de operare. Cu siguranță o să vă placă. Basta! Ne vedem la următorul video.